dragii mei, și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi, după cum v-am promis, continuăm seria antrenamentelor de acasă pentru că este nevoie de ele. Am primit foarte multe mesaje de la cunoștințe și prieteni de acasă care mă roagă să fac mai multe antrenamente care să se focuseze pe diferite părți ale corpului. Și asta am să fac. Am să fac o serie mai lungă de antrenamente care să lucreze diferite grupe musculare, care să vă dea un tonus bun. Am să fac și anumite ore de cardio. Voi nu trebuie să le faceți neapărat exact în ordinea în care eu filmez aceste video. De exemplu, puteți lua din fiecare video câte 2-3 antrenamente pentru picioare, de exemplu, și 2-3 antrenamente pentru abdomen sau pentru partea superioară și le combinați voi și vă construiți propria rutină de fitness. Nu trebuie neapărat să le performați exact așa cum le fac eu. Sper să vă fie de folos, sper să vă țină tonusul bun. După cum puteți vedea astăzi, nu știu dacă se observă, mi-am pus un pic de fond de ten, un pic de ruj și nu pentru că m-aș machia eu de obicei, dar trebuie să facem anumite mici lucruri care să ne scoată cumva din starea asta de letargie, de frică, de panică, să ne facă să ne simțim mai bine. Ne îmbrăcăm frumos sau ne îmbrăcăm cu hainele de sală, ne facem antrenamentul ca și cum am ieși afară. Ne machem un pic, ne ridică un pic moralul, tonusul. Știți că dacă avem stări din acestea de panică, ne putem afecta negativ și sănătatea. Așa că cel mai important este să ne menținem mentalul bun, să ne gândim că toate acestea vor trece. Cu siguranță, dacă cu toții respectăm indicațiile medicilor și indicațiile autorităților, toate vor trece mult mai repede. Și sportul ne ajută cu această ocazie, pe lângă să ne menținem un tonus bun, fizic și psihic, să nu ne pierdem antrenamentul. În confortul casei noastre putem face atât de multe lucruri și asta este o ocazie bună de a vedea că ca și pe viitor putem face foarte multe lucruri fără să părăsim incinta. O să vină curând și un video despre nutriție și despre cum putem mânca foarte bine, cu rețete sănătoase, cu snack-uri sănătoase, pe care le putem integra în nutriția noastră în momentele astea în care stăm mai mult acasă, nu mâncăm de afară, ceea ce este minunat pentru sănătate, ne putem focusa pe noi. Am să vă dau câteva sugestii și sper să vă ajute din suflet toate aceste lucruri. Astăzi m-am gândit să facem un antrenament care să focuseze mai mult partea de mijloc a corpului sau core muscle. Să-mi cer scuze, câteodată să nu credeți și să nu tăbărâți pe mine că am uitat limba română sau mai știu eu ce. Vreau să fac aici o paranteză. Eu foarte multe din aceste exerciții, de fapt majoritatea, și chiar și anumite grupe musculare, eu le-am învățat direct în engleză, deoarece nu eram sincer interesată de ele deloc când locuiam în România. Și dacă m-ați urmărit pe YouTube, știți că am făcut și un video despre cum eu de fapt am slăbit foarte mult în momentul în care m-am mutat în Dubai. Și atunci sunt foarte multe din aceste exerciții pe care chiar nu le știu în limba română. Am încercat să le caut traducerea pe internet, doar că ele îmi dau cumva traducerea mot-a-mot, ceea ce evident nu se aplică. Și atunci eu o să vă mai spun denumirea lor în engleză. Cine știe și vrea să mă ajute, cu drag să-mi scrieți în mesaje mai jos cum se numesc exercițiile și în limba română, pentru ca eu să le învăț și să vi le explic mai ușor, să fie pe înțelesul tuturor. Până atunci, vă rog să mă scuzați din nou, dar sunt anumite lucruri pe care o să vi le spun în engleză. Dar pentru că vi le exemplific, atunci veți înțelege exact despre ce este vorba. Deci astăzi vom face core muscles, care ce înseamnă? Înseamnă de fapt mușchii abdominali și mușchii lombari. Corpul de fapt va lucra în totalitate, dar exercițiile pe asta se focusează, exercițiile de astăzi, pe abdominal și pe lombari. Toate exercițiile vor fi efectuate în poziția de plank sau scândurică, dacă nu mă înșel, cred că așa se numește acest exercițiu. În acea poziție există foarte multe variațiuni de exerciții și astăzi vom face 5 dintre ele. Sper să vă ajute
și o să vedeți că sunt extrem de eficiente. Credeți-mă că veți avea cu siguranță febră musculară a doua zi după aceste exerciții. Haideți să ne punem o pereche de șosete ca data trecută, pentru că nu ne vom încălța, și să începem cu primul exercițiu. Dragilor, eu m-am așezat pe podea, deoarece toate aceste 5 exerciții pe care le vom face astăzi vor fi doar pe podea. Mi-am pus o salteluță, nu e nicio problemă dacă n-aveți, mă rog, pe covor, oriunde puteți. Eu nu am niciun fel de carpetă, covoare, așa că mi-am așezat o salteluță. Acest exercițiu se focusează, după cum am spus, foarte mult pe statul în poziția scândurică și activându-ne mușchii abdominali în principiu. Cei lombari vor urma automat, evident și brațele și picioarele, pentru că ne ajută să stăm într-o poziție foarte dreaptă. Asta este punctul cheie. În momentul în care stați în această poziție, nu contează că faceți scândurică sau că performați altfel de exerciții în aceeași poziție, este foarte, foarte important să țineți mușchii abdominali foarte strânși. Conexiunea minte-mușchi. Deci tot timpul să aveți tendința să strângeți abdominalii foarte bine, pentru că dacă nu o faceți, în momentul în care vă așezați în această poziție, o să alunecați, o să vedeți cum o să vă alunece picioarele. De ce? Pentru că tindeți să puneți toată forța pe brațe și pe picioare și atunci automat corpul nu se poate susține. Deci foarte, foarte important, mușchii abdominali foarte strânși. O să vedeți în momentul în care mut camera acum, avem doar o cameră, deci trebuie întâi să vă vorbesc, după care să vă exemplific. Trebuie să luați un obiect micuț, eu am să folosesc această greutate, dar nu o să o ridic, o să vedeți imediat ce fac cu ea. Ceva care să fie foarte puțin ridicat de la podea, pentru că trebuie să o atingeți pe rând cu fiecare braț în parte. O să vedeți acum exact exercițiul și continuăm să povestim după ce vă arăt exact cum se face corect. Haideți să începem! Ok, dragii mei, ne-am luat poziția. Poziția este de scândurică, dar cu brațele perfect întinse. După cum vedeți, mi-am pus acea greutate la o distanță considerabilă, pentru că în momentul în care întind brațul să fie fără să îndoi cotul și începem, da? Deci mușchii abdominali strânși și atingem greutatea sau, în fine, orice altceva, o sticlă, o minge, da? 2, 3, 3. Așa se face numărătoarea, cu fiecare braț în parte, performați 8-12 repetări. După cum puteți vedea, se mișcă doar brațele, mușchii abdominali stau strânși, iar corpul meu nu se îndoaie de pe o parte pe cealaltă. Eu doar brațele le ridic unul câte unul. Da? Asta este exercițiul. Am să vă arăt imediat și din lateral cum trebuie să stea corpul. Ok, dragii mei, ăsta a fost primul exercițiu. Sper că ați văzut exact cum se execută corect. Un punct foarte important și de acolo puteți porni cu exercițiul este să nu lăsați bazinul să coboare sau să urce mai sus decât mușchii spatelui, mușchii superiori ai spatelui. Asta e foarte important. Deci corpul să stea perfect drept. Chiar dacă nu puteți întinde mâna perfect, exact așa cum am făcut eu în acest exercițiu, important este să o ridicați puțin de la pământ și să repetați mișcarea cu ambele brațe. Dar să nu balansați corpul stânga-dreapta. Mușchii abdominali strânși, corpul perfect drept și faceți exact atât de multe repetiții cât puteți. Să faceți un număr egal de repetiții pe fiecare braț. Dacă numărați în momentul în care ridicați un braț, e 1, când ridicați pe celălalt e 1 și tot la fel, 2, 2. Cam așa se face numărătoarea și faceți cât puteți și iar 3 seturi. Haideți să vă arăt cel de-al doilea exercițiu, în care trebuie să ne așezăm în aceeași poziție, dar de data aceasta folosim și picioarele. Haideți să vă arăt, să mă așez eu în poziție și comentăm împreună. Ok, deci ne așezăm din nou în poziția de scândurică, numai că acum vom folosi și picioarele. Piciorul vom duce către mâna opusă, da? Dar pe rând, fără săritură, fără să ne grăbim și în momentul în care apropiem genunchiul de cot, strângem abdomenul. Practic este un fel de exercițiu pentru abdomen, dar folosind picioarele, da? Nu sărim, nu ne grăbim, strângem abdomenul și ne mișcăm un pic spre lateral. Haideți să-l performăm corect, vă arăt și din alte unghiuri.
gata și cu al doilea exercițiu, dragilor. Sper că v-a plăcut. O să fie foarte eficient, credeți-mă că dacă îl faceți corect, o să vă simțiți mușchii abdominali super solicitați. Următorul exercițiu o să dăm un pic de răgaz încheieturilor, pentru că știu că foarte mulți și foarte multe dintre voi veți resimți ceva durere la nivelul încheieturilor, doar pentru că această poziție este puțin inconfortabilă, iar atunci când mușchiul nu este obișnuit, va resimți un pic de durere. Așa că haideți să-i dăm un pic de răgaz, iar următorul exercițiu va fi cumva stând pe coate, exact ca o scândurică, ca un plank autentic, doar că va fi un pic de plank animat, dacă vreți așa. Vom mișca picioarele stânga-dreapta, în timp în care, la fel, nu ne vom mișca bazinul, vom ține corpul perfect drept și vom ține mușchii abdominali extrem de încordați. Haideți să mă așez eu în poziția exercițiului următor și de acolo, cum v-am obișnuit, am să vă dau 2-3 indicații, după care urmăriți exact exercițiul cum trebuie făcut corect. Haideți să luăm poziția și povestim în continuare. Dragilor, haideți că am o poziție puțin incomodă și ciudată. Am pus camera deja în poziția pentru a mă filma pentru exercițiu și atunci arăt un pic dubios când vorbesc. Așa, în fine, să trecem peste momentul stânjenitor. Deci, în această poziție ținem brațele paralele, pe coate, pe antebraț, așa, ne luăm poziția de scândurică și începem să mișcăm picioarele stânga-dreapta, pe rând. 1, 2. În momentul acesta, mușchii mei abdominali sunt super solicitați și foarte strânși. Da? Performați atâtea repetări câte aveți nevoie până simțiți că nu mai puteți efectiv și nu mai sunteți într-o formă corectă. Nici eu nu pot să vorbesc din poziția asta, așa că haideți să urmărim exercițiul mai bine. Haideți că am dat gata și exercițiul numărul 3. Vreau să vă zic că eu deja îmi simt abdomenul în flăcări, doar exemplificându-vă exercițiu și neperformând de fapt câte 3 seturi din fiecare. Așa că dacă veți alege, de exemplu, să faceți o zi numai cu abdomen, cu siguranță a doua zi va fi foarte grea pentru voi, mai ales să vă dați jos din pat, eu știu, să vă așezați pe pat, pe scaun și așa mai departe. Următorul exercițiu va fi ceva mai challenging, va fi o scândurică, nici nu știu să o numesc în română, va fi side plank. Deci vom face cumva o scândurică pe laterale, vom folosi ambele laterale și aici nu mai este cu niciun fel de repetare. Sunt 3 seturi pe fiecare parte, dar vă puneți voi un timer pe telefon și stați cât mai mult posibil, de fapt cât puteți voi să stați într-o formă corectă. Eu am să vă exemplific varianta mai ușoară a acestui exercițiu și varianta avansată a aceluiași exercițiu. Și am să vă explic și ce nu trebuie să faceți pentru ca exercițiul de fapt să fie făcut corect. Și greșelile frecvente pe care și multe dintre clientele mele le fac, mai ales în condițiile în care mușchii voștri abdominali nu sunt neapărat destul de puternici să vă susțină. Dacă vedeți că acest exercițiu nu este încă pentru voi, adică nivelul vostru de fitness nu este atât de avansat, îl puteți lăsa la o parte, practicați celelalte exerciții până vă întăriți mușchii abdominali, după care vă reîntoarceți cumva la acest exercițiu. Haideți să ne luăm poziția de side plank și să vă explic exact cum trebuie să stați și ce trebuie să faceți pentru ca exercițiul să funcționeze perfect. Și nu uitați, timerul lângă voi, da? Vă puneți timer și stați cât mai mult posibil. Haideți că eu mă așez în poziția de side plank și vă povestesc. Ok, deci poziția este pentru exercițiu varianta ușoară. Ne întindem frumos cu piciorul de sub noi îndoit, celălalt deasupra întins perfect, o mână în șold, stăm frumos pe antebraț. Și ne ridicăm. Ce vreau eu să specific? În momentul în care ne ridicăm trebuie să simțim jumătate din mușchii noștri abdominali foarte strânși. Nu trebuie să împingem în picior. Acest picior stă cumva relaxat, acest picior stă cumva relaxat. Deci toată presiunea trebuie să fie făcută de aici. Aceasta este mișcarea corectă. Da? Și stăm așa în această poziție cât putem de mult până când ard acești mușchi.
Dacă vreți să faceți varianta un pic mai grea a acestui exercițiu, atunci întindeți ambele picioare, le puneți una peste alta și ne ridicăm și stăm în această poziție la fel cu timer cât de mult putem. Cam asta este forma, este foarte greu pentru mine să și vorbesc, să și vă și exemplific. Este varianta avansată a exercițiului plank, a scânduricii, în care folosim ambele picioare și ambele brațe în același timp. Aici lucrăm pe jumătăți de corp și, după cum vedeți, aveți două variante de exercițiu. Haideți să-l performăm puțin împreună și să continuăm cu ultimul exercițiu. Gata, dragilor, iată ne ajung și la ultimul exercițiu. Sper că până acum a fost hardcore, de fapt cu siguranță. Ultimul exercițiu iar are două variațiuni, este foarte similar cu unul dintre exercițiile pe care tocmai vi le-am exemplificat, doar că mișcarea este un pic diferită. Două variațiuni, una mai ușoară, una mai grea, una în poziție cu brațele perfect întinse, iar corpul plat, iar cealaltă pe antebrațe, la fel ca o scândurică. Am să vă arăt ambele variațiuni, am să vă explic exact cum puteți să-l faceți corect, iar voi, în funcție de asta, alegeți care dintre ele vi se potrivește mai bine și pe care puteți să o executați într-o formă cât se poate de corectă. Asta este cel mai important, să le adaptați la nivelul vostru de fitness și la cum le puteți face cât să vă lucreze mușchiul targetat foarte bine. Dar nu vă hazardați să faceți varianta mai grea doar ca să vă demonstrați voi ceva, pentru că este foarte posibil să nu funcționeze și atunci să vă chinuiți degeaba și probabil că să vă și accidentați în unele situații, da? Haideți să vă arăt prima oară varianta mai ușoară, după care varianta grea, după care îl facem împreună, da? Haideți să luăm poziția. Deci prima poziție și cea ușoară este evident cu brațele întinse. Ce avem de făcut? Avem de ridicat câte un picior în aer, foarte puțin. Nu trebuie să faceți pe balerini, trebuie doar să ridicați câte puțin fiecare picior de la pământ în poziție dreaptă, fără să îndoiești genunchiul. În acest moment nu se mișcă bazinul. Abdomenul stă complet plat, complet strâns, da? Strângeți din abdomen, ridicați câte un picior pe rând și nu vă balansați. Varianta mai grea va fi cea pe antebraț, în care trebuie să stăm în poziție de plank, de scândurică și facem același lucru. Ridicăm picioarele unul câte unul pe rând, fără să mișcăm bazinul. Haideți să vă arăt eu exact. Eu o să performez varianta mai grea. Voi vă alegeți, dar vreau să vă arăt exact care trebuie să fie forma corpului. Haideți să facem împreună exercițiul acesta. Gata, dragii mei! Am terminat de exemplificat exercițiile pentru azi. Sper că v-au plăcut, sper că sunt challenging pentru fiecare dintre voi, pentru orice nivel de fitness. Pentru mine una sunt, chiar dacă am un nivel de fitness mai avansat, întotdeauna exercițiile care îmi targetează mușchii abdominali sunt foarte, foarte challenging, foarte solicitante pentru mine. Am să continui să fac aceste exerciții. Vă rog, nu uitați să-mi lăsați mai jos în comentarii ce fel de exerciții v-ar plăcea, pentru care părți ale corpului, pentru ce grupe musculare, ce alte lucruri v-ar mai interesa să mai vedeți în videourile mele, ce fel de video legate de mâncare v-ar plăcea de asemenea să vedeți, pentru că trebuie să fac și un astfel de video, mai ales că suntem cu toți în casă, tindem să mâncăm mai multe prostioare și atunci trebuie să mă gândesc și la ceva video legat de mâncare, pentru că nu e așa, nu este de ajuns să facem sport, trebuie să avem grijă ce și cât mâncăm. Plus că în această perioadă trebuie să avem grijă foarte mare de sistemul nostru imunitar și atunci este extrem de important să ne hrănim și corespunzător. Nu doar să mâncăm, să ne hrănim. Nu este mâncare, nu este egal hrană, pentru că
De multe ori tindem să mâncăm doar ce ne place, în sensul ce ne face plăcere pentru câteva secunde la nivelul gurii, după care nu luăm absolut nimic, niciun fel de nutrienți din acele produse. Și atunci trebuie să avem mare grijă, mai ales că cu toată această nebunie care se întâmplă, avem nevoie de foarte multe vitamine și minerale. Noi ne revedem curând cu un nou video. Am de gând să încerc să fac 2, poate chiar 3 câteodată video pe săptămână, mai ales în această perioadă în care știu că ajut foarte mulți oameni care sunt acasă și au nevoie de ceva motivare pentru a face și idei pentru a face antrenament acasă. Dacă v-a plăcut acest video, un like, un share, un subscribe, întotdeauna comentariile voastre sunt binevenite, iar noi ne revedem curând cu un nou video. Vă pup, dragii mei, multă sănătate, aveți grijă de voi și să ne revedem cu bine. Pa, pa!